50 aceste Francesco, un alt episod din seria asta GTA San Andreas. De data asta să jucăm cu Sweet. Bani, 290, am luat. Hai să mergem să vedem repede ce se întâmplă. Ok, sună asta. Trebuie să așteptăm acum o oră să vorbească. Look, if it's about Kendall, don't worry. We cool, all right? No, Caesar, you gotta come and see something. Something important, eh? Well, it's gonna have to wait. This can't wait, Holmes. If I tell you, you won't believe it, I swear. Okay, I got about 5, so it better be good. Where you at? Hai On the repede. freeway, north side of Vernon Plus. Să mergem cu putere. Să mai... Așa mai vedem. Telefon am dat. Am uitat să spun, într-o zi am făcut o misiune din greșeală. Da, nu contează, adică cu ăla cât a fost cu o cursă, cred că nu avea rost să fac și aia. Hai să mergem la piscina asta. Ok. Sweet, prietene! Vine acum după tine. Te mânca. Și dacă eu îmi las mașina așa, nu puteți trece și voi? Haide! Ule. Doamne, sfântă. Este să aveți sfârșit. Toma! 2 secunde am făcut-o. Hai, reload. Da, și dacă ăsta e sfârșitul, ar fi prea patetic. Care acest episod?
Sper că v-a plăcut. De fapt, nu. Mai ne plimbă puțin. Este deja 5 minute, mai ne plimbă puțin pe aici. Să vedem ce mai este. Din păcate. Nu am nici armă. Ce răsună? Las pentru altă dată. Acum să vedem. Tractoare. Pistola de timp. Foarte frumos. O casă. De fapt. Ne place un cer și un mic. Pe puțin. Să mergem puțin la amuniție. Wow, ce mult s-a schimbat tot. I got everything a real patriot can want. Hope you kick some ass. Ok. Ce mai luăm? Works well in a crowded area. Iau arma asta puțin. De fapt, puțin, cel mai important arme. Perfect for killing, pure and simple. Have fun. Să fie pare numerele. Armura. Take it, hold it, love it. Yeah. The revolution is coming. Cred că spunea. Să mergem acolo în față. Pentru episodul viitor. Ce grea a fost pușcăria. Ori câți ani am? În fine, cam adaug acest episod. Sper să fie plăcut, să nu hezitați să apăsați butonul de like.